Bună, dragii mei, și bine ați venit la Miha în bucătărie. Astăzi vreau să vă fac un tort Ferrero Rocher, ceva deosebit. Urmăriți rețeta, urmăriți video de la început până la sfârșit pentru o reușită 100%. Pentru început voi face un blat din 3 ouă întregi. Dumneavoastră spuneți-mi de unde mă urmăriți. Vă pup cu drag oriunde v-ați afla și oricum v-ar chema. Peste aceste 3 ouă întregi o să pun un praf de sare și voi face cu mixerul foarte bine o spumătare, adăugând zahăr în ploaie. Eu vă scriu cât zahăr pun eu, dumneavoastră puneți cât de dulce doriți. Dacă nu vi se pare că este prea dulce, mai puneți zahăr mai mult. Acum bat o spumă foarte tare. Am bătut așa foarte spumă aceste ouă. Acum voi adăuga deasupra 50 de mililitri de ulei. Încingeți cuptorul la 180 de grade Celsius. Acum voi pune o esență de rom. Se potrivește cel mai bine cu tortul Ferrero Rocher. Încorpora puțin uleiul. Acum adaug 50 de mililitri de lapte și voi amesteca. La viteză mică am terminat de mixat. Peste aceste ouă o să pun pentru început făină. 80 de grame de făină. O voi cerne împreună cu 20 de grame de cacao. Acum pun jumătate de pachetel de praf de copt și cern totul aici. Am cernut făina, cacao și praful de copt. Acum amestec foarte lejer. Am pregătit o formă rotundă, 20 de centimetri. Așa, să nu fie mai mare de 20. Pentru că va trebui să tăiem blatul în 3 părți. Amestec foarte finuț până când încorporez toate ingredientele. Am tapetat tava cu hârtie de copt. Faceți cu mine împreună. Am omogenizat bine. O voi turna în această formă. Am pus în tavă, iar acum o voi da la copt. Și o să vă spun și cât stă la mine în cuptor. Revin imediat. Dragilor, acum urmează crema. Am aici 200 de mililitri de frișcă foarte rece. Iar aici am 400 de grame de brânză mascarpone. Aici am 200 de grame de ciocolată neagră pe care o voi topi la microunde și o voi lăsa să se răcească complet, după care o să fac crema imediat. Acum trecem să facem crema. Peste 200 de frișcă lichidă, cum v-am spus, adaug cele 400 de mascarpone. Zahăr nu o să pun pentru că avem 200 de ciocolată neagră, ceea ce este foarte dulce. Nu mai avem nevoie de zahăr. Am adăugat și mascarponele. Acum fac cu mixerul foarte bine până fac o spumă. Am amestecat foarte bine frișca cu mascarponele. Voi adăuga ciocolata care s-a răcit și ea. O să o pun pe toată și aceasta va fi crema pentru tortul meu. Voi mixa la viteză mică cele 2 ingrediente până fac o cremă care vreau eu. Crema mea este gata, așa arată, vă arăt cum trebuie să arate. O cremă excelentă. Așa trebuie să fie cea mai bună cremă pentru acest deosebit tort. O să-l pun la rece și o să revin imediat să facem și niște alune de pădure prăjite. Dragii mei, am scos tortul de la cuptor. A stat 35 de minute la 180 de grade Celsius. Și așa arată foarte bine un tort din doar 3 ouă. Îl voi lăsa să se răcească complet. Între timp, pe foc, o să prăjesc 200 de grame de alune de pădure. Le rumenesc foarte bine. Le las așa, întorcând tigaia până când primesc o crustă deasupra.
Alunele mele, după cum vedeți, s-au prăjit foarte, foarte bine. Le voi pune așa într-un bol mai mic. Și imediat le voi da prin mașina de tocat. Pun jumătate și tot așa până le toc pe toate. Acum le toc, dar nu le fac foarte mărunte, așa, de jumătate. Așa trebuie să fie, nu foarte mărunte, deci să avem bucăți mai mari. Le golesc într-un alt bol, le pun deoparte și așa fac și cu celelalte. Am tocat și celelalte alune de pădure. Le voi turna toate aici în acest bol și le voi folosi când o să am nevoie. Așa arată. Dragii mei, eu am tăiat platul în 3 părți egale. Așa arată. 1, 2, 3. Deci trebuie tăiat de 2 ori. 2 dintre ele le voi muta aici pe alt blat. Așa. Și pe acesta voi pune cremă. Întâi punem o extensie din aceasta. Dacă nu aveți, se poate face și fără ea. Dar eu o voi pune așa. Nu-l voi însiropa, pentru că nu este necesar. Este extrem de moale și nu necesită însiropare. Aici am crema. Foarte faină. Moale și pufoasă, deci perfectă. Voi pune circa 3 linguri și voi nivela. Încerc să fac în mod egal pe toată suprafața. Dumneavoastră apăsați clopoțelul pentru a primi notificări cu tot ceea ce gătesc eu la mine în bucătărie. Mulțumesc frumos că mă urmăriți în număr atât de mare. Scrieți în comentarii dacă vă plac rețetele mele. Dacă ați încercat ceva, puneți poze pe Facebook în comunitatea miha.de să vadă și prietenii dumneavoastră, distribuiți. Mă ajută foarte mult pentru că vreau să am o comunitate frumoasă. Am repartizat bine. Acum vin cu un rând de alune de pădure măcinate un pic așa mai grosier. Și o să pun pe toată suprafața alune. Într-un strat destul de generos. Deci trebuie să fie alune mai multe. Acesta este Ferrero Rocher. Avem nevoie de multe alune. Peste aceste alune vin din nou cu un rând de cremă. Încerc să pun crema fără să deplasez alunele. Foarte, foarte finuț. Doar un strat subțire trebuie. Am așezat al doilea strat de cremă peste alune. Acum vin cu cel de al doilea strat de blat peste cremă și voi repeta aceeași operațiune. Apăs și tot așa procedez la fel. Un strat de cremă, unul de alune. Pun pe suprafață. Voi pune alunele, tot așa în strat destul de gros. Trebuie ca alunele să cuprindă toată suprafața. Apăs foarte puțin și din nou vin cu un rând de cremă. Fără a deplasa prea mult aceste alune. Foarte finuț. Este un tort extrem de repede de făcut. Încercați rețeta mea de astăzi. Am nivelat foarte bine. Acum vin și cu ultimul strat, pe care îl voi întoarce invers. Așa îl voi întoarce. Cu fundul în sus. Apăs doar pentru a suda crema de blat. Și așa arată tortul meu. Acum îl voi pune pentru un sfert de oră la frigider. După care o să revin și o să fac și partea deasupra și marginele cu restul de cremă. Revin imediat, rămâneți aproape. Am scos forma metalică. Așa arată tortul meu. Și nu este gata. Acum voi face partea deasupra cu restul de cremă ce mi-a rămas. O să fac și pe partea de sus și pe margine. Și voi nivela frumos peste tot.
După care va merge din nou la frigider. Trebuie să fac și laterala, partea marginile laterale. Așa, am terminat de nivelat și marginea tortului și deasupra, așa arată. Îl voi da din nou pentru jumătate de oră la frigider și revin imediat și cu o glazură. Rămâneți aproape. Dragi prieteni, aici am 60 de mililitri, în jur de 70, nu mai mult, de frișcă lichidă, peste care voi turna 100 de grame de ciocolată amară. Pun peste frișca rece, care oricum o să o încălzesc la microunde până se topește ciocolata. Ciocolata mea s-a topit foarte bine. Peste această ciocolată adaug 40 de grame de alune așa tăiate mai gros. Așa, compoziția mea este gata. Aici am tortul care a stat la frigider pentru 30-40 de minute. Iar acum voi turna această compoziție de ciocolată cu alune peste tort. Și voi da la rece pentru câteva ore, după care o să revin să vedeți și secțiune. Am pus ciocolata cu alune deasupra tortului. Acum merge la rece pentru câteva ore și o să revin imediat și cu rezultatul final. Rămâneți aproape. Dragii mei, tortul a stat pentru câteva ore bune la frigider. Așa arată și partea deasupra. Acesta este deliciosul tort Ferrero Rocher. Vă invit să-l preparați cu mare încredere. Am să tai și o bucată să vedem cum este și interiorul. Este un tort atât de bun și de aromat, cu gust de rom. Așa arată tortul meu în interior. Foarte bine. Sper că se vede, sper că vă place. Pentru iubitorii de alune. Și așa arată și o felie. Vă invit să-l preparați. Se taie foarte bine. Este foarte moale și foarte aromat. Adevărat răsfăț. Curcubeu pe cerul gurii. Mulțumesc foarte mult că ați fost alături de mine până la finalul acestui super rețete tort Ferrero Rocher. Și dacă aveți gusturile mele, încercați. Dacă doriți să vă abonați canalului Rețete Culinare cu Miha, sunteți invitați pe YouTube să vă abonați. Și pe Facebook, cine dorește să intre în comunitatea miha.de. Până la un nou video, vă doresc toate cele bune. La revedere!